Spunea că nu are puls. Ați zis că nu are puls? Da. We don't film, buddy. It's off. Why are you filming people down here? Why don't you put your camera where you're... Yo, you guys, he's filming you guys. Vinde substanțe interzise și venise poliția. Hey, what are you doing filming this shit? Mare scandal, ăla să o lovească, adică... Aici o persoană care și-a pierdut viața. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit. Avem impresia că în Canada toată lumea o duce bine, nu? Că Vancouver este doar despre munți, clădiri moderne și civilizație. Ei bine, realitatea este cu totul și cu totul alta. În inima unuia dintre cele mai dezvoltate orașe din lume, sute de oameni dorm pe străzi, își injectează substanțe interzise în plină zi sub ochii poliției și supraviețuiesc cum pot în fiecare noapte. În această zonă trăiesc cei uitați. Sistemul i-a abandonat. Unii dintre ei au fost cândva profesori, studenți, muncitori, iar astăzi, dacă nu mor de frig, mor de supradoze. Cei mai mulți nu mai cer ajutor pentru că nimeni nu-i mai ascultă. Întrerup câteva secunde vlogul pentru că vreau să vă vorbesc despre o aplicație care poate fi extrem de utilă în viața reală, mai ales dacă e să călătoriți atât de des precum o facem noi. Se numește Go to Ride Sharing și e o aplicație românească complet gratuită unde poți publica sau găsi curse în România sau în alte țări europene. Ai drum spre aeroport, poți găsi rapid pe cineva cu loc liber în mașină. În cazul în care conduci spre o anumită destinație și ai loc liber, postezi cursa și împarți costurile. Ce mi se pare interesant este că funcționează chiar și dacă ești persoană fizică, nu ai nevoie de autorizație sau licență. În cazul în care reprezinți o firmă sau o companie de transport, îți creezi cont separat și ai opțiuni dedicate. Poate cel mai practic e că aplicația nu este doar pentru pasageri și șoferi. Dacă ești plecat din țară, poți să trimiți colete în România prin curse deja existente. Funcționează și pentru platformele auto sau transport special. Dacă ai nevoie să trimiți o mașină, un ATV sau orice altceva în România, aplicația aceasta este perfectă pentru că este o platformă flexibilă gândită să ajute în mai multe situații reale, de la navetă până la transferuri, colete sau chiar situații de urgență. Și mai are ceva, o funcție SOS. În caz că ți se strică mașina, rămâi cu scuterul sau bicicleta în drum, poți cere ajutor direct în aplicație. Este o soluție simplă, utilă, fără comisioane, care chiar face legătura între oameni, așa că intrați chiar acum pe linkul din descriere sau îl găsiți în primul comentariu și descărcați gratuit aplicația, merită, iar noi ne întoarcem la ale noastre. În vlogul de astăzi o să vedeți Vancouverul pe care nu-l găsiți în pliantele turistice, imagini greu de privit, dar reale, așa că rămâneți până la final și nu uitați să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută. Îl avem pe Gabriel astăzi cu noi. Bună! Îl cunoașteți deja, l-ați văzut în vlogul trecut, dacă nu o să vă las linkul în descriere. În ce zonă suntem? Este o zonă foarte centrală, deci este chiar the downtown of Vancouver, adică centrul comercial al Vancouverului cu toate clădirile de birouri și clădiri rezidențiale, unde e cea mai densă populație. Ca să-ți dau un număr, 5500 de locuitori pe kilometru pătrat. Aia este densitatea. Da. Deci, acum suntem în zona aceea, dar chestia asta de aici pe unde mergem noi acum se numește Gastown. Gastown. Da, Gastown, am să fac o remarcă aici. Nu vine de la lumini cu gaz, Dude, why are you vine... filming people down here? Why don't you put your camera where you're... Yo, you guys, he's filming you guys. No, Put that fucking It camera doesn't away, film me. man. I'm Yo, talking. this guy's got a camera. Get Oh my God, what is people don't want Avem și oameni nervoși, este normal. Deci am avut eu dreptate că trebuia să-mi iau polul ăla de filmat. Ia auzi, măi, la ce nervi avea el. El era oricum, sperăm să nu mai avem probleme de genul ăsta. Deci îi deranjează faptul că îi filmezi. Noi dacă mergem acum pe aici nu se întâmplă nimic. Păi nu se întâmplă, pentru că aici avem Uite oameni ce pe jos, da. cu probleme, oameni care au probleme și suferă. Individul respectiv alimenta problemele sau punea gazul pe foc, ca să înțelegi. Exact. Ei, astfel de persoane, vând droguri pe stradă. Exact. Și nu le convine să fie filmați. Da. Aha. Uiți ce e aici? Am înțeles. Doar ei fac gălăgie, în rest nimeni nu-ți spune nimic. Vezi cum El mâncatea tata. E- Deci eu vreau să spun că E greu eu să n-am mai mers ca pieton de această stradă de poate ani de zile, dar merg cu mașina în fiecare zi și din mașină nu poți vedea așa de multe detalii, dar uite, când mergi pe aici stradă, practic e groază ce Da. aici vedem. miroas, a urină, a Dar văd fecale, a și orice. foarte multe femei.
Oh, da. Mai putem să mergem așa, ca să zic, încă vreo 2 blocuri. Deci vreo 200 de metri. Ia să vedem poliția. Și poliția, priviți ce e aici pe strada asta. Deci, ce a spus? Că e prea mult pentru el, care a trebuit să plece. Aha. Un alt tip care vinde substanțe Da. interdise și venise Da. poliția. Uite cum stau morți pe jos, în fața librăriei. Deci aici este o librărie care a fost fondată în... So, Ok, that's good. Librăria asta a fost fondată în 1905. Acolo este o fostă bancă, deci toate aceste bănci din era 1920-1930, în general, dacă este Banca de Montreal, una din băncile mari ale Canadei, a fost probabil făcută și desenată de un arhitect pe numele Francis Rattenbury. Deci acum suntem în Chinatown, deci tot ce vezi aici este Cartierul chinezesc? Da, cartierul chinezesc, care este al doilea cel mai mare din America de Nord. Deci primul este San Francisco și al doilea este Vancouverul. E mare ca suprafață. Nu pot să spun că și de populație și alte chestii. Văd că oamenii vând pe aici Da, telefoane, aici este ca un fel de piață. Deci probabil toți că... cei care vând sunt oameni ai străzii. Da. Deci ce cred eu, că majoritatea, în afară de haine, că hainele sunt destul de parcă am folosite, dar dacă vezi lucruri mai noi, deci înseamnă că toate sunt furate de prin magazine, că și aici furatul este la modă și nu prea te arestează nimeni. Dar nu știu cum să ai un magazin în zona asta. Da, adică da, magazinul care l-au ei aici, să știi că fac vânzări prin faptul că au acești oameni care au acolo 5-10 dolari să-și cumpere chestiile cu mult conținut de sugar. Că dacă îi vezi, tot timpul beau băuturi energizante și înghețată. Man, deci eu văd oameni care mănâncă înghețată cu borcanul. Am dedus că adicția aia de zahăr probabil îi pune pe ei într-o stare de asta mai alertă sau le dă un boost, nu știu ce să zic. Da, mai multă energie. Uite, vezi? Uite cum stau morți. La ieșire din supermarket aici, Hey, what are you doing filming this shit? We don't film, buddy. Deci asta nici nu avea legătură cu ăștia. Deci vezi cum opinia publică să sară ea, să zică nu știu ce și nu știu cum. Și știi ceva? Am să o dau pe românește ca să văd. Deci s-a întors după noi. am văzut. O indiancă și a plecat. Indiancă nativă, da? Ca să îi spui la oameni cine sunt, da? O deranjează faptul că filmăm realitatea. Da, asta este. Hai să trecem. Problema care mă deranjează pe mine în ultimii ani, văzând că eu mergând la servici pe aici merg, tot timpul pe strada asta. Deci a fost, toată situația asta era conținută în 2 blocuri, cum ar veni, două intersecții. An de an se extinde, se face mai mare și mai mare. Deci au ajuns oamenii să fie pe acolo. Deci acolo nu era nimic acum vreo 5, 6, 7 ani. Crede-mă. Acum e groaznic, Da. adică vă spun sincer, nici în America nu am văzut așa ceva. Am fost în LA, am fost în San Francisco, am vizitat astfel de zone, dar aici este mult mai rău. Și nu exagerez deloc. Pe partea cealaltă, oameni pe trotuar care se injectează ziua, fumează aceste, nici nu știu ce fumează, au ca un fel de arzător în mână. Era o brichetă, pur și simplu. Da. Așa sunt Da, brichetele aici. o brichetă de aia mai... Și au un furtun. Oh, da, nu mă întreba ce înseamnă aia. Da. Am impresia că inhalează vaporii din acel furtun. Deci o folosește ca un fel de hookah sau de pipă. Deci eu nu am crezut că pot fi așa de agresiv când vede că îi filmezi. Rar se întâmplă. Mergem de o Am sfert de înțeles, oră dar vezi că și- ăia care ne-au agresat erau de fapt nu cei care folosesc drogurile. Păi nu. Sunt cei care vând. Adică indianca aia la fel, aia e o dilăriță. Da. Pentru că ea le vinde țigări, țigările indiene, apropo, care sunt făcute pe rezervație, costă 3 dolari pachetul. La magazin, un pachet de țigări normal costă, habar nu am, 25, 22? 25, cam așa, 25 de dolari. Mizerie, priviți, sunt peste tot. Acolo avem și porturi, văd. Hai să mergem și pe partea elaltă, poate suntem ok. A venit ambulanța, a întors aici, deci are o urgență. Intră. Deci, mai mult ca sigur că cineva, nu se spune overdoză, Supradoză, da. S-a overdoză. Ia. Păi sunt frecvente astfel de cazuri în astfel de zone. Hai să vedem dacă intră în hotel sau nu. Aha. Yep. Se pare că
Îi spunea că nu are puls. Ați zis că nu are puls? Da, spunea că nu are puls. Mie mi s-a părut că i s-a mișcat puțin plămânii sau deci mai respira. Deci e mort. Sperăm că nu. Din câte am înțeles, aici guvernul e mult mai permisiv când vine vorba de droguri. Deci, în primul rând, s-a legalizat cannabisul de 7 ani Asta, sau da, de asta prin da. 2019. Există magazine unde legal poți să cumperi cannabis pentru uz de recreație, nu neapărat medicinal. Și am înțeles că de vreo 2 ani s-a decriminalizat și s-a regulat posesia de exact. heroină, de cocaină, de tot felul de chestii, de metamfetamine. Toate drogurile grele, da. Exact, drogurile grele, dacă ai până în anumit 2 grame, să spunem, deci ești ok, nu te arestează. Că zici că, domnule, pentru uzul meu personal, eu nu le vând. Ei, e complicat. Hai să traversăm. Băi, l-au trezit pe ăla sau ăla gata, nu mai mișcă? Priviți și această tânără cum stă. Da, l-au trezit. Da, men, i-au dat ăla. Au kituri de... Au un nume. Adrenalină? Ia. Cu adrenalină Da, și da. Deci, aici domnul repară căruțul. pe mine mă uimește când văd acești oameni. Băi, cel mai mare atlet care dacă pui tu pe un contorsionist, da? El nu se poate întoarce la 9, cât e, 180. Ăștia, da, ce le face drogul ăsta, că le lasă toți mușchii, nu știu ce să spun. Reacții adverse groaznice. Da? Deci asta este o zonă rău famată, ca să spun așa, în toate Foarte punctele, periculoasă, în toate adică- punctele de vedere. Deci noi În acum mod clar, turiștii nu ajung pe aici. Da. Și nici noi nu vor. riscăm că vrem Și să trecem printre ei. Turiștii nici n-au intenția să ajungă. Eu dacă le propun la cineva, zic, băi, vreți să vedeți cum arată partea de est a Vancouverului? Și că nu ne interesează, Gabi, și că noi nu vrem să vedem chestiile astea. Păi da, și Hai să mergem pe stradă. Ia. e normal. Mai vine camionul de gunoi și mai strâng gunoaiele astea, dar nu poți să faci față câtă mizerie este, băi. Da, Ți-e și frică că poți să te înțepi într-o seringă, nu? Poți să te înțepi sau pot ei să Te înțepe. da? Ah, da. Da, se poate întâmpla. Cum a făcut ăla, s-a luat de noi, poate avea o seringă în mână și se extraordinar. Deci vezi taximetriștii ăștia, măi, ei sunt fac bani. magazine, sunt cu- case, sunt... Ei fac bani. Tu ești un client și vrei să iei un taxi. Și în taxiul ăla a stat unul de ăsta acum 10 minute, care îți dai seama în ce mediu tu intri și respiri și Trebuie am și pe auzit de o aici. chestie care se cheamă, uite, second hand fentanyl smoke. Deci nu fumat de țigară, fentanyl. Să mergem puțin în partea aia, am văzut corturi pe undeva pe acolo. O, da, hai să mergem, nicio problemă. Hai că e verde, E verde? Hai. Da, a fost un parc acolo odată, care tot parcul era plin de corturi. Toate corturile au fost mutate, i-au trimis afară, nu știu unde au putut să-i trimite pe toți oamenii aia fără casă, că mulți dintre ei cred că poate într-adevăr n-aveau casă și stăteau în acele corturi. Se numește Oppenheimer Park. Pentru că Oppenheimer a fost odată primarul Vancouverului. Nu pot să spun cât. 1900, 1920, 1800, cine știe. Dar o să trecem pe lângă acel parc acum. Aici încă tot așa un centru de, nu știu, văd toată... De recuperare da, sau de... cred că de shelter, de Un adăpost cazare. unde dorm seara. Da. Că problema este, am vorbit eu odată cu un tip și l-am întrebat de ce nu stă la shelter. Și răspunsul lui a fost că sunt prea multe condiții, n-ai voie să vii după 10, n-ai voie să fumezi, n-ai voie să faci multe chestii și pentru ei... Sunt restricții. Și nu le convine chestia asta, preferă să stea pe stradă. Plus că costă și bani. Era ceva Trebuie de... să plătească? Da, Dar mă gândesc trebuie să că plătească. primesc un ajutor de la stat ceva? Da, primesc nu știm cât. Poate să Din primească câte 800, citisem 1000, eu, 1000 de dolari pe undeva lună. la 700, 700, da. de dolari, în condițiile în care în această zonă o chirie e undeva la 2500 de dolari pe lună, Poate să fie. din statistica pe care Poate să o fie, aveam eu. da. Și nu reușesc să... Realistic, tu poți să găsești în Vancouver astăzi, zicem nu în Vancouver, mai mergi 10 km altceva, la subsolul unei case, să zice basement, o cameră sau un dormitor cu o bucătărioară mică, poți încă să o găsești la 1200-1500 de dolari. Da, e foarte mică, probabil are 30 de metri pătrați, dar măcar ai baia ta, ai bucătărioara ta, ceva mic, dar na. Altfel, în cazul ăla vorbim de 2000 și. Un alt lucru care mă șochează, văd foarte mulți tineri pe stradă. Dacă până acum vedeam persoane trecute de 50 de ani, aici, din câte am observat, sunt și multe persoane cu vârste între 20 și 35 de ani. Care folosesc droguri? Da, pe stradă. Da. Muzeul Poliției, văd. sau Da, ce? dar asta este un fire station. Ăsta, Deci de la pompieri. clădiri de pompieri, secțiile Vancouver de Police poliție. Department, Da, ăsta e unul din ele. Mai avem Și unul. pe partea cealaltă trebuia să o luăm prin fața, să
Acolo erau zeci de oameni pe Da, stradă. dar poliția n-are nicio treabă, că nu prea interesează decât dacă mai moare unul din ei, cheamă ambulanța. În fac America, tot. dacă nu fac nimic ilegal, Aha. îi lasă pe stradă, nu-i deranjează cu... Exact. Da. Păi așa ați lăsat și ăștia aici. Probabil că noi când am văzut doi polițiști care l-au luat la întrebări, ăla era un drug dealer, man, că se vedea Da. după el. Lanț de aur la gât sau poate nu neapărat de aur, poate lanț de tinichea la gât, dar cum era îmbrăcat, era curat și vorbea foarte arogant cu polițiștii. Da, am văzut, da, deci nu... Adică nu le e frică de Nu, poliție. nu. În America să știi că le era. O, dacă îi bate de omoară. Le era frică. Da. Aici nu. Da. N-ai să vezi un polițist aici că ia un șmecher de ăsta de dealer și să-l arunce pe jos să-l lege cu cătușele. Nu. Nu, vorbesc frumos cu el. Numai în America ok. ți-a dat doi bocanci în gură, te și spreiază, îți dă cu taserul. Tu ai văzut în filme, nu? Da, Nu stai da, la da, discuții. Că nu-ți prezinți actele de identitate, au un tupeu. Băi, omul i-a cerut, bă, dă-mă permisul de conducere. Oh, man, că Fifth Amendment sau claim ei ceva, că au prea multe drepturi americane. Și aici Iar era corturile o care vorbesc... terasă a unui restaurant, a unei cafenele care e invadată de oameni. Unde, Este aici? zi? Aici. Nu, aici Sau ce este e? un business unde cineva de la, pot să spunem, cafeneaua asta sau de la food truck-ul ăsta le dă la oameni tot felul de sandvișuri, mâncare proaspătă, și o au pus supă. mese acolo. Da, exact. Biserica noastră, asta este important, Da. de la Sfântul Nicolae, an de an, sau poate de 2 ori pe an, facem între 1500 și 2000 de sandvișuri. Bă, da, sandvișuri bune, man, cu mâncare românească. Și vin voluntari de la noi, de la biserică, cu părintele și distribuie 2000 de sandvișuri aici. Am înțeles. Asta facem noi și probabil și celelalte biserici fac. Ok. Cum reacționează în momentul în care... Eu n-am fost niciodată, ei spun că sunt le mulțumesc foarte mult pentru gesturile care le fac, dar acum eu știu ce fac unii iau sandwich și le aruncă după colț. Au da? ei nevoie, am ok. văzut cazurile astea. Că au nevoie atunci de ce au nevoie? Doar de bani ca să-și Bineînțeles, procure substanțe. bineînțeles. Mâncarea e pe planul 2 la ei. Avem și un bancomat aici care Acum suntem chiar e distrus, e închis. în Acum zona suntem mai centrală al orașului chinezesc. Da, avem cartierul chinezesc aici. Lucrurile s-au schimbat. Aici avem curățenie la 50 de metri departare. Exact la fel ca și în zona lui Gastown, unde este ceasul cu vapori, la fel, și acolo este curat. Deci toată zona aia grea cu tot felul ce am văzut până acum, oameni fără locuințe și care folosesc droguri, este numai acolo concentrat. Am văzut câteva străzi acolo. Cam Perfect. 4 străzi. Cam 4 străzi. 4-5 străzi. 4-5 străzi. Și sporadic mai vedem și câte unul care nu-i place să stea pe strada aia și el vine aici. Bun, ăsta este curățenie, tipic, da. este tipic magazinele chinezești Chinezesc, cu... da. Dar văd că ei nu vin de acolo să vandalizeze, să... Nu. Nu. Dacă noi nu am filmat, nimeni n-ar fi venit lângă noi să ne spună de ce mergem pe acolo. Da, dacă nu am filmat, dar dacă aș fi fost singur, Da. nu ar fi spus nimeni nimic, Nu. pentru că trec neobservat. Exact. Așa suntem doi, vorbim la cameră, țin camera la îndepărtare, e diferit, atragem Corect. atenția. Da. O persoană singură nu ar, Deci, ar s-ar trebui să- pierde printre ei. Nu recomand să faceți asta pentru că este foarte, foarte periculos. Nu. Toți au seringi în mână, Da. e periculos. Mult mai periculos ca în state, cel puțin din punctul meu de vedere. Da, și mie la fel. Băi, mi se pare și la extrem, adică deja e prea E mult. mult prea mult. Avem un băiat care a filmat pe Hastings acum câteva luni. Eu nu știu cum a avut ăla curajul, deci el a interact cu drug dealerii. Ți-am Da. povestit, bă, era ăla cu șapcă, cu tricou, cu semne, cu câine, cu pitbull. Și a vorbit cu el poate câteva minute și a explicat care e situația acolo. Eu știu cum, dar nu vreau să procedez la fel. În momentul în care le dai bani, Gata. ei îți spun tot. Aha, Eu am acum, înțeles. dacă era tipul care a făcut scandal prima dată, Da. este o altă tactică de-a lor. Dacă eu îi dădeam $10, Era ok. mergea cu mine să-mi Da. arate tot. Ok, Doar că am înțeles. mie înțeles. nu-mi place să le dau bani, să Am le înțeles, ofer am bani. Dacă înțeles. reușesc, dacă deci- vor ceva de mâncare deci și să le ofer, da. Până la Totul urmă e- este totul pe vorba de bani. Oh, da. Oh, Aha. da. Vreau doar să prezint lucrurile așa cum sunt. În momentul în care le dai bani, încurajezi exact. mai multe lucruri. Exact. Tu profiți de ceea ce se întâmplă. Practic, tu îi dai bani ca să-și mai cumpere niște droguri. Exact. Ia. Vrei să-i ajuți, dar nu știi cum să-i ajuți, este complicat.
Și acest tânăr aici are câteva cutii pe care le reciclează. Sunt multe persoane care spun că autoritățile sau cine o fi îi țin acești oameni aici într-un mod intenționat. În acest fel reușesc să scadă costul clădirilor din zonă. Cum vedeți acest lucru? Am auzit de așa ceva, dar E greu de dovedit. E greu de dovedit și problema mea este toate aceste zone care își pierd valoarea proprietăților. Deci tu la un moment dat vei fi forțat să o seli să o vinzi pentru un preț foarte mic. Da. Dar dacă mergem înapoi pe strada principală pe Hastings și o să vedem blocuri care s-au făcut acum 4-5 ani, care sunt nou-nouțe, Da. și oamenii străzii sunt tot acolo, Imaginează, imaginează-ți că cineva a investit bani în acea clădire, poate și-au cumpărat un spațiu comercial și nu pot opera în el, pentru că n-ai nicio șansă. Priviți și voi ce este pe strada în fața noastră. Persoane care par în lumea lor, să nu spun altfel. Eu înțelesesem că în momentul în care au reușit să obțină un preț ok, au cumpărat, au construit, Bun. au evacuat zona și au vândut la preț triplu sau mai mult. Bun, am să-ți arăt un caz similar. Eu nu știu prin câte mâini, de exemplu, a trecut acea clădire, dar normal n-ar fi trebuit să fie revândută. Pentru că în momentul când cumperi un plot de pământ ca ăsta, Da. pentru că valoarea e așa de jos din cauza situației cu oamenii străzii, Exact. tu ridici un bloc, tu ești dezvoltatorul. Da. Blocul ăla pentru ce-l faci? Pentru birouri sau pentru locuințe? Dacă l-ai făcut pentru locuințe, le-ai vândut. Și ți-ai luat banii și ai plecat. Acei oameni care se mută în bloc, asta este. Au luat, cum ar veni, țeapă pe românește. Da. Pentru că ei trăiesc tot în zona asta, vor să-și intre la intrarea principală și sunt oameni pe acolo atârnați. Exact, cum ați văzut și voi mai devreme. Practic, pe acele străduțe sunt scări de bloc, sunt intrări în magazine, iar oamenii sunt întinși pe trotuar. Practic, în spatele acestui bloc este strada. Aici Exact. Este ne-am teleportat în altă Da, lume. da. Diferența e mult prea mare. De ce aici se poate și acolo nu? Să menții curățenia sau să... Este probabil, ce bănuiesc eu este pentru că toți dealerii de droguri sunt acolo. Și atunci acolo. ei trebuie să stea lângă, nu poate să mai meargă un bloc în plus sau nu vor. Am Asta înțeles. este singura mea motivație. Dar avem niște polițiști în față și ar trebui să întrebăm pe ei de ce. Da, nu cred că au voie să fie în Probabil fața că nu. camerei în timpul serviciului. Exact. Plus că interoghează un domn. that live over here that aren't. Avem vreo 2 restaurante chinezești bune aici. Ce nu înțeleg mulți dintre ei, că în momentul în care vin spre tine și te agresează, atunci ai voie legal să pui imaginile pe internet. Așa dacă ei stau în banca lor, tu treci neobservat, ei rămân neobservați, pentru că eu nu filmez o persoană anume. Exact. Mergem pe O stradă imagine și, generală. Ia. și filmăm, da. Da. Plus că nu filmez pentru a denigra persoanele de pe stradă, ci Da. pentru a scoate în evidență o problemă reală Am care înțeles. există. Cui explici tu chestia asta? Pentru că ăștia nu înțeleg oricum. Nu e vorba că nu înțeleg. Din experiență spun, nu vor ajutor. Da. Chiar dacă tu le spui că vrei să-i ajuți, Vreau să mergem ei nu încolo. vor. Vorbește singur. Oh, da. She really does anyway, in a fucking stupid way. Da. Good. Ai văzut cum miroase în urma Pe lui aici, meu? dar nu, și pe aici Oh, miroase, și de la pentru că el, e o da. zonă mai retrasă și își fac nevoile pe aici. Da, deci pot să spun, Cosmine, că asta a fost o experiență terificantă sau Terifiantă? terifiantă, man. Terrified, yeah? Una este... Hey, you can't Una fucking este, we film don't, down we there. don't film, buddy, it's off. Somebody will punch you in the face. I'm just letting you know. Thank you. Ai auzit, nu? Da. Somebody will punch you in the face. Când devin așa de agresiv, ei toți au cuțite pe ei. Pistoale nu poți să aibă, da? Tu nu poți să știi când te trezești înțepat, nu? Păi da, sau vine după tine. Păi da, deci trebuie totul să ai ochii în 10, ca să spun așa. Deci aici ești ok să mergi ca un normal pieton Da. și să nu filmezi. Exact. Da, da, gata. Deci Asta e unul din asta motivele, este zona. asta e unul este din zona unde stăteau și motivele gândeau. pentru care le spun oamenilor să nu facă cum fac eu, pentru că e riscant, e extraordinar de riscant să faci asta, mai ales printre astfel de oameni. Ia, am înțeles. De acasă știu că nu pare așa, când te uiți. Ei nu înțeleg, man. Când vezi un film, un video de-al Blogger, tău, da? ei nu înțeleg prin ce am trecut noi, nu? Pentru că Nu se vede chestia asta în spatele camerei. păi cam de aici este curat, ca să spun așa. Deci aici se vând țigări. Țigări care sunt făcute în rezervații indiene. Nu știu de unde procură ei
tutunul, au mașini care fac țigările și le ambalează în cartoane și cine vrea să economisească, să zicem așa, sunt, știu, și români o groază, care cumpără acel carton de țigări cu $40, care e $4 pachetul, când de fapt la magazin costă 25. Nu e aceeași calitate. Nu știu. Se pare că țigările făcute de guvern sunt o altă calitate. Tutunul e altfel. Nu știu. Dăunător sănătății în ambele cazuri. Oh, da, bineînțeles. Da. Apropo de femeia de mai devreme, Așa. sunt multe astfel de persoane care prestează anumite servicii Da. și doamna poate să se ocupe de astfel de fete, care practică cea mai veche meserie din Da, lume. da, și crezi că ea era una din ele? Nu pot Da. să-mi dau seama, pentru că nu Da. prea am fost Exact, atent exact. la ea, dar posibil. Ieșise din scară, clar locuia acolo, Nu vreau avea să spun apartamente că... deasupra. Exact. Și aici toate afacerile de la parter sunt baricadate, placaje în geam, gratii, fier mult. Deci clădirea asta este nouă, deci poți să o vezi. E construcție poate de câțiva ani, 1 an, 2, 3. Aici a fost altceva, uite că au ținut fotografia de la clădirea veche, da. Vezi că ea arată o clădire de apartamente, nu de birouri. Exact. Deci locuiesc oameni acum. Spune mie, aici este mai curat. Dar normal, intrarea principală poate să fie ocupată de oameni ai străzii și asta este, nu-i corect, înțelegi? Pentru că tu poate locuiești aici. Păi poate da, ce am văzut acolo, care e la 50 de metri distanță, se poate muta oricând aici. Da. Nu știu cum văd locatarii, cum văd oamenii de aici, sunt foarte frustrați. ce spun. Ați reușit să vorbiți cu ei? Sau Eu nu am vorbit, dar eu am sau... văzut un video anul trecut când o femeie care locuia, nu te mint, cred că locuia aici în zona asta, avea femeia un scuter electric, pentru că era mai imobilă, avea un handicap. Da. Nu a putut să intre în bloc. Bineînțeles că a început să țipe la ei, să se dea din fața ei, că ea fiind cu scuterul avea nevoie de cel puțin jumătate de metru, nu? O mare scandal, ăla să o lovească, adică vreau să spun, deci practic ea avea dreptate, că nu poate să-și acceseze intrarea în propriul ei bloc. Tu locuiești aici, ai familie, ai copii. Oh, da? Copiii ies din scară, cum este scara din față, o să dau zoom să vedeți, și întâlnesc asta. Tineri care se droghează, persoane care merg cu seringa în mână, traversează strada. Cum trimiți copilul la magazin, care este la scară? Is it clean area? Is it clean or you have to work out to make it clean? For me it's so sad seeing people, they open a business in this area. You're not going to make it because no one wants to come in, you know, and I'm going to order something just to support you, girl. Ce vrei să bei? I will pay this time. Nu, zi-mi ce vrei tu să bei. Eu ți iau, măi, eu îți cumpăr. Are you a traveler? Yes, Yeah, I'm a travel blogger. Yeah. Where are you from? Romania. Yeah, and I'm Romania. Europe. Romania. Oh, Romania. Yeah, Okay, welcome yeah, here. yeah. Welcome. Thank you. When you talk about the messy outside, Yeah. and I will give you answer, and you will be surprised about that. Okay? Yes. Those people give us business. Yeah. Really? Oh, yeah, I know. Yeah. I know. Yes. Because they okay, understand. Yeah, just give me a second. I can say. Ia. Ia-ți și tu un mojito soda, care nu are alcohol, și ia-ți un tropical lemon. Ești ok? Tropical lemon. I'll He pay. wants to order a tropical lemon, but I want to pay. Don't take his payment, ok? Nu vrea să mă Vrei lasă să spun să ceva? plătesc. Chiar dacă am să te las vreodată să plătești ceva pentru mine, o să fie doar o cafea. N-am să te duc la vreun restaurant scump. Dovada că românii sunt extraordinari. Peste tot am dat doar peste oameni extraordinari. Sperăm să fim toți așa, adică eu Acum, am... pădure fără scăpuri nu se poate. Exact. Nu există cafenea în Vancouver ăsta, tu să plătești mai puțin de $5 pe un cafelar. Nu există. 5,50, mai dai puțin tip, te-a ajuns la $6. Iar eu Abia aștept să ajungem în Europa, să bem o cafea cu $1. Da, știu. În Italia, Exact. $1,50. A fost foarte bine că ne-am oprit la cafeneaua asta, că am fost curios cum este de așa de curat în față, ca să aflăm de la doamna barmaniță sau barista că au securitate, agenți de securitate, care ei țin locul curat. A spus că supraviețuiesc datorită lor și datorită lor. Deci unii dintre ei au bani ca să vină să comande o cafea de aici cu $4. Eu cred că oamenii la care se referă ea nu sunt cei care i-am văzut noi trântiți pe jos și morți. Aia nu or să intre niciodată aici. I-am văzut prin supermarket, ce drept, Da? în supermarket i-am văzut. I-am văzut cu Adică, băuturi în mână, deci da. tu vrei să-mi spui mie că acei oameni, când nu sunt sub influența drogurilor, arată mai normal? Nu că arată, dar se comportă mai normal. nici n-au pantofi în picioare. Am văzut Unii eu n-au vreo pantaloni pe ei, Da, da. exact. Deci n-au haine, mea. Și au o prăjitură, și au un corn. Trebuie să mănânci și Da, ceva, exact. trebuie să facă. Nu poți să stai pe stradă plămând sau să aștepți, poate ți aduce cineva o masă.
Întotdeauna Pentru că între- au ajutor, au cei 700 sau cât au pe lună de la stat și își cumpără până îi termină. După ce îi termină, Deci eu întotdeauna m-am întrebat cum au făcut de au ajuns în situația asta. Explică. Pentru că ar fi o explicație. Legalizarea drogurilor de mult, dacă ei au văzut că dacă folosesc droguri pe stradă și poate să cumpere și să le... Probabil că s-au gândit, băi, dacă nimeni nu face nimic și nu sunt arestat, continui cu chestia asta. din câte am înțeles și aici, ca și în America, sunt mulți care vor să renunțe, dar odată ce ești dependent și ai trecut de anumite trepte, ca să spun așa, e greu să mai revii, să te întorci în drum. Da, eu știu care este un alt dezintoxicarea fenomen. nu este Un ușoară. alt fenomen. Deci există fentanilul ca un... Ce este fentanilul? Ca o morfină? Este ca un antidepresant, antirelaxant? Antidepresiv, da, depresiv, da. Depresiv. Ok, bun. Acum o săptămână chiar am trecut cu mașina pe aici și clienții mei au văzut situația și au spus că copilul unei rude de-al lor sau prieteni, la 27 de ani, a făcut o overdoză de fentanil. Și am întrebat de ce. Și a spus că cu câțiva ani înainte fusese implicat într-un accident de mașină și după ca să se recupereze, doctorul i-a recomandat fentanil. Dar fentanilul ăla era de la farmacie, era legal, era care se vindea legal. După o anumită perioadă, doctorul a spus că ești ok, nu mai folosi asta pentru că ai să devii dependent și nu a vrut să-i mai prescrie. S-a dus pe stradă și a cumpărat și a murit. Deci vina acum este a doctorilor. Doctorii prescriu aceste medicamente care sunt foarte puternice și care devii dependent. Creează dependență Da. acolo. e Și atunci problema, când da. ai nevoie de ele, nu mai poți să le iei decât de pe stradă. Din câte văzusem, aici sunt centre Sunt. unde ei merg și se injectează și își Dar și administrează știu care substanțele este. interzise. Se numește 141 Hastings Street. Aici e 29, deci următorul bloc. Sunt centre de injectare. Da. Oferite de stat. Și care sunt sponsorizate de guvern. Deci cine operează business-ul ăla acolo are bani de guvern ca să poată să aibă grijă de acești oameni să nu se supradozeze. Văd că au și mâncare aici și miel cu orez $10 canadieni. Prețurile nu sunt atât de mari. Păi nu, că aici trebuie să fii competitiv. Da, acolo scria că sunt apartamente de închiriat. Ne închiriem un apartament în zona Păi, asta. vreau să știu dacă tu când intri pe site-ul lor, dacă este accesibil pentru orice om să-și închirieze un apartament. Când mi închipă aici, în partea de est, o să fie foarte ieftin. Ieftin însemnând sub prețul de piață, dar nu ieftin la câteva sute. Deci probabil în loc să plătești 2.500, plătești 2.000. Problema mea este, cine are dreptul să închirieze aici? Am eu. Nu poate oricine? Poate trebuie să îndeplinești niște condiții, poate trebuie să ai salariu foarte mic, poate trebuie să n-ai copii, nu știu. Dar aș vrea să intru aici să văd cum pot să închiriez. Deci, probabil prioritate au mamele singure cu un copil. Și e greu să cred că în această zonă vor locui mame singure cu un singur copil. De ce? Din cauza zonei. Da, Pentru că e periculos. am înțeles asta, dar vezi, asta Vezi, este și această- singura lor Și șansă. această tânără pe picioare e tată injectată. Vreau să repet pentru cei care or să comenteze acum că prezint doar lucrurile urâte dintr-o țară, să le reamintesc că în descrierea acestui vlog este un link către primul vlog din Vancouver, unde am vizitat împreună zonele frumoase, locurile frumoase din oraș, care există din belșug. Ceea ce ați văzut aici este o proporție mică, cred că undeva la 5% din oraș, 10%. Nu, Nici 10% e atât. mult. Nu, cred, mai nici atât. Puțin. Deci vorbim de 4-5 intersecții. Un domn în spate pe substanțe și-a luat un los sau cum da, îi zice păi, aici și, știu, păi și da. încearcă norocul. Normal, dacă câștigă și el mâine milionar, o să aibă destui bani să-și Să meargă schimbe la viața mai bine. Adică o să-și ia niște droguri mai bune, de calitate mai bună. Poate că nu. Eu încă am speranță că acești oameni într-o bună zi își vor reveni. Știu că este greu, aproape imposibil, dar ei sunt singurii care pot schimba ceva. Pentru că degeaba încerci sau degeaba încearcă autoritățile să îi schimbe. Schimbarea trebuie să vină din interior. Se pare că mulți dintre ei au această psihoză, deci probabil au fost abuzați acasă, n-au avut iubire în familie, au fost abandonați. Ăsta poate să fie un alt motiv. Deci în momentul ăsta a ajuns să treci pe droguri. Pentru că tu te simți inutil în viață. Deci dacă tu nu ai pe nimeni, îți găsești refugiu în aceste droguri, așa cred. Exact. Au trecut printre Traume, nu? șocuri, da. Exact. Mulți au trecut prin despărțiri. Da. Ce e trist că
Și aici, din câte am înțeles eu, avem și veterani care sunt pe străzi. Ca și Probabil. în America sunt foarte mulți, dar sunt și aici. Da, am impresia că și Canada, soldații canadieni au luptat în destule războaie, ca Afganistan, Irak. Da, nu la fel de mulți ca în Da, în dar noi America. suntem și populația de 10 ori mai mică, Exact, adică exact. America are 400 de milioane, noi suntem 40, deci totul e proporțional. Cam așa arată ATM-urile în această zonă. Distruse. Nici nu cred că mai accept. Păi nu mai funcționează. Sunt... Ce este asta? Cannabis? Oh, Waffle Land! Dar nu știam că avem și waffles aici. E extraordinar locuit. De pe altă planetă, în comparație cu ce Și am doar văzut un mai bloc. devreme. Și doar unul sau Este două, da. curat, poți să te așezi pe jos, că nu te mugărești. Terase, cafenele, restaurante, o diferență de la cer la pământ. Statistica arată că oamenii străzii sunt în creștere față de anii trecuți. 30, da. Cu 30% mai mulți. Da, și morțile sunt la fel. Și morții, Deci exact, eu am da, da. citit datele, deci acum ani de zile se raportau 800-900 de oameni morți de la overdoză de fentanil. Anul trecut cred că au fost vreo 1800. Foarte mulți, Da. foarte mulți. $7 o bere, 7. O bere de obicei 10-12. Da. O bei la happy hour cu 7 și e un Guinness, nu e. Și sunt convins că Guinness-ul este de draft. Aici o persoană care și-a pierdut viața. Deci am descoperit persoana. A fost înjunghiată, chiar și scrie, deci o chema la intersecția Caral cu Water, care e chiar acolo. Înjunghiată, știrea este din iulie 15, 2025, deci acum o săptămână. Au încercat să o salveze, au dus-o la spital, a murit. 40 de ani avea. Acum nu știm de ce a fost înjunghiată, da? Acum nu mai contează. Deci nu mai contează. Tu nu omori un om, nu iei viața la nimeni așa pentru niciun motiv. Da. Că îți datorează Fie bani. el și om al străzii, exact, fie el- Exact, deci nu contează. Da, a fost interesant, o plimbare interesantă. Voiam să combin la început cu mai multe lucruri, cu mai Să mă multe... scuze lumea dacă am zis prostii ceva sau... Da, nu, că se taie la montaj. Așa. Voiam să combin, să mai arăt și alte lucruri în acest vlog, dar lăsăm așa. Cum a ieșit. Părțile frumoase o să le vedeți, le-ați văzut în primul vlog și poate o să mai filmăm un vlog și le vedeți și acolo. Acesta nu o să fie ultimul vlog din Canada. Par mai relaxați oamenii aici, mai... O, da. Deci nu e ca la Toronto. Poate că e la Toronto impresiv. sunt niște nebuni. Da? Deci aia aleargă non-stop. Le sunt făcuți numai să facă bani. Nu prea interesează. Deci asta, eu spun ce am auzit de la alții. Eu n-am Dar fost uite, apropo de făcut bani, o chestie pe care am întâlnit-o frecvent în America, acolo, majoritatea oamenilor cu care am vorbit îmi spuneau că trebuie să ai nu un job, 2-3, ca să poți să trăiești decent, nu foarte bine. Aici se întâmplă la fel sau... Deci eu îți spun singurul caz în care cunosc oameni care au 2 joburi și le au de ani de zile și muncesc de la 8 la 5, se duc acasă sau poate nu se duc acasă, mănâncă pe undeva și se duc la al doilea job de la 6 la 10, în general sunt oamenii care câștigă puțin bani și cu acela extra timp își compensează venitul ca să ajungă la un venit decent. Decent, ok. Și nu vreau să fac discriminare, dar toți ăștia sunt filipinezi. Ei muncesc în general în genitorial. Deci ei curăță au locuri de muncă prost, și mai prost plătite. Și atunci oamenii ăștia. Dar vrei să spun ceva? Toți au câte o casă cumpărată, toți au dus copiii la școală. Deci eu îi cunosc, că eu lucrez cu ei unde sunt eu zugrav, la o instituție mare, ei sunt curățători. Aspiră, fac curat. Și eu tot timpul îi văd că încep să fugă pe la Araba. Dar unde te duci, mea? Și că mă duc la al doilea job. Se duc la al doilea job. Ce să spun? Deci, dacă el muncește pe 17, minim pe economie și mai face 17 la al doilea job, uite că a făcut $34 pe oră. Care $34 pe oră nu face cam nimeni. Da, chiar că ne spuneați că nu vă ocupați doar cu tururile în timpul liber. Deci, nu în timpul liber. Deci, tururile mele operează între începutul lunii mai sau sfârșitul lui aprilie până la sfârșitul lunii septembrie. Pentru că baza mea este cruzurile de Alaska. Și când s-a terminat Alaska, deci eu am 6 luni, ori de timp liber să stau și să nu fac nimic, să mă relaxez, să mă uit la televizor, sau trebuie să-mi suplimentez venitul muncind cel mai mult ca zugrav. Zugrăvesc clădiri comerciale, așa că e ușor și banii sunt buni. Am înțeles. Asta e tot. Da. Trebuie să faci ceva. Sau facem normal. o mică renovare cu alți români. Unul știe să pună parchet, altul știe să pună cabineți de IKEA, nu? Ne combinăm. Am înțeles. joburile Asta e și foarte bine. Este foarte bine și eu lucrez foarte bine cu români. Nu au costumații de polițist. Aceste mașini sunt
cum ar veni undercover, nu au semne de poliție, dar noi le știm că sunt negre și sunt Ford Explorer și ei au haine negre, șepci în cap. Da, eu nu dădeam seama că era o mașină de poliție acolo. Sunt plini de Dar arme. am văzut, sunt da. plini de arme în spate. Am Dacă văzut, am vezi văzut cum niște stau. trancanuri. Ce am observat, a început să apară din ce în ce mai multă poliție pe stradă odată cu lăsarea serii. Mai ales și în partea aceea, acolo de unde am luat-o pe Andreea, pentru că Andreea nu a fost cu noi. Da, exact, și aici, uite, Da, și două, aici sunt două mașini. două mașini. Eu încerc să-mi imaginez domnul sau doamna care vinde în acel supermarket acolo. Deci ei, la fel, afacerea lor este pentru că acești oameni sunt aici și își cheltuie banii pe acolo, pe tot felul de... și acolo lângă, e de Doamne ferește. Pot să spun ceva și cred că am mai menționat asta. Deja s-au extins. S-a extins foarte mult. Un loc. Aici nu era nimic acum ani de zile. Uite-l cum stăm, ea. De aici poți să spui că nu mai suntem în zona aia oricum. Dar partea asta se cheamă tot partea de est. Downtown East Side. Da, deci exact. centru East Side, ia. Și ăsta este East Side. Deci noi acum mergem pe partea de est. Dar ei când spun Downtown East Side se referă la chestia ce aia am de văzut acolo. mai devreme, Da, partea de est a Vancouverului. Deci suntem în oraș, după cum vedeți, clădiri de locuințe, zonă industrială, multe chestii, tilării, garaje Lucruri de normale, mașini. da. Deci cred că noi nu am fost niciodată în călătoria noastră pe această parte a Hastings-ului, nu? E prima dată. Da. Bun, ok. Deci ăsta, mergând către est, în următorii, să zicem, 3 km, ne scoate la autostradă, după autostradă vă duc acasă. Un alt lucru pe care l-am observat, nu știu dacă am surprins acum pe cameră, oamenii care păzesc intrările în supermarket au veste antiglonț pe ei. Tu crezi? Nu există veste antiglonț aici. Ba da, aveau, era Da? o protecție, da. Ei au veste, tu crezi că sunt antiglonț? Nu mă refer la polițiștii pe care i-am văzut noi mai devreme. Ăia au veste Am văzut-o. antiglonț. Tu vorbești de security. Pur și simplu Da, angajat, acum, da. paznicul de la magazin. Da, Au niște veste. Acum, știi care e problema? Există un magazin, pare rău că nu E pot. o meserie riscantă, mai ales în astfel de locuri, adică ei nu ai vrea să fie... Ai auzit de așa ceva lor. surplus de echipament militar? Da. Ăia, într-adevăr, vând veste antiglonț, poți să le cumperi, legal, știi? Blocurile de apartamente. Grosimea peretelui este, cât o vedeți acolo, 12,5 cm. Aia e grosimea. Din lemn, totul din lemn, nu? Din lemn și este vătuit. Are o izolație de vată minerală, care vata aia are și ea o grosime de vreo 10 cm și asta este tot. Și la urmă va arăta așa blocul, prețul, uite, 500 de mii. Începând, știți ce înseamnă asta, nu? Cea mai mică unitate cu cel mai mic metri pătrați. Da. Cu un dormitor. Da, deci îmi închipui 40-50 de metri pătrați, va fi $1,5 milion. Cam ăstea sper. Și nu vrei să stai aici. Adică mie nu-mi place zona asta. Adică eu dacă dau $1,5 milion... Am văzut mult mai frumos Exact. Tu scuză-mă, uite cum arată. E frumos, dar se poate mai bine. Înțelegi, asta e partea de est, ca să spun așa, lumea e mai săracă aici, Mai de asta, săracă. exact, de asta se și mută aici, că chiriile sunt mai mici. Deci unde zonele sărace este pentru că chiria este mai ieftină, nu? Mai ieftină, corect. Mașina electrică? Mașina este electrică, se zice full electrică, deci nu e hibridă, deci e făcută de Kia. Cum e trecerea asta de la... Combustie pe petrol față de electric? Da. Eu cred că ăsta va fi viitorul, acum nu știu. Și eu cred asta, da. Îmi convine. Chiar dacă sursa de energie unde o încarci provine, nu din energie renewable, să zicem, ideal ar fi ca noi în toată lumea asta să avem energie din apă, centrale hidroelectrice, vânt, soare, și atunci poți să spui că da, face sens să ai o mașină electrică, că tu nu arzi cărbune sau petrol ca să creezi energie, nu? Eu când mă duc și mi încarc stația asta la stația de încărcat, eu nu știu de unde vine curentul ăla, poate vine din altă sursă, nu de la apă. Este foarte avantajos, simți deja că economia care o faci comparativ cu combustie internă e, hai să zicem, un 80%. Da, e foarte mult. Nu, deci eu îți dau exemplu meu. Când aveam mașină pe benzină, mă costa, bineînțeles, nu pot să spun că mă costa $600 pe lună, pentru că e și în funcție de cât conduci. Exact, dar cum conduc eu era 600. Eu puneam de $150 pe săptămână, făceam un plin. Cu asta mă costă $80 la factura de curent. În plus la factura de curent. Da. Deci eu dădeam 600 și acum dau 80. Cred că e mai avantajos să mergi cu o mașină electrică. Acum, curentul este scump aici? Curentul este exact 16 cenți canadieni pe kilowatt.
Am înțeles că în Europa sunt țări care oamenii plătesc 40 de eurocenți sau 30, sau în România ceva de 29 de eurocenți. Nu mai știu exact. Îmi zi-mi în cât e lei, acum. dacă îți spui în lei, 3 lei. Nu 3 lei, 2 lei. Cred că da, nu mai știu exact. 2 lei este... Nu am mai fost de foarte Ok. mult timp în România, Deci, să lăsați voi în ok, comentarii. deci azi- Cred că, da, e cam așa. Deci când locuiești într-o casă, că noi locuim într-o ceva așa mai cu 3 nivele, dar nivelul de jos nu-l folosim, că e garajul, da? Și o cameră mică acolo unde avem un fel de birou. Factura noastră de curent este de, pe timp de iarnă vorbim, că vara nu contează, e de $500 la 2 luni. Deci zi 250 pe lună, iarna, că o încălzim, nu ținem, deschidem puțin caloriferele, nu în dormitoare, nu foarte mult, dar unde trăim, acolo în sufragerie și 250 pe lună, iar vara ne costă 100. 6 luni cu 250, 6 luni cu 100, 2000 pe an. Mă întreba dacă mi se pare mult 1500 de kW pe lună să consumi. Mie mi se pare foarte mult. Da, este. În România, la prețurile din România, nu știu cum faci față. Bine, bănuiesc că Nu, eu n-am casă mare. Casa mea are 120 de metri. mașina electrică. Nu, pe care o faci, înainte. Nu, acum mă înainte. înainte. Noi locuim în 120 de metri pătrați. Am Pe înțeles. 120 de metri Casă pătrați. normală, exact. da. O să ajungem la toamnă, cred că, în România. Atunci o să vedem din nou prețurile, o să ne reamintim. Vreau să spun că în provincia asta, care știți și voi că se cheamă British Columbia, da? Compania electrică este companie de guvern, companie de stat, deci nu-i privată. Aia fac prețul cum vor ei. Dacă mâine vor să ne crească prețul cu 10%, îl cresc. Mașina asta este asigurată la guvern, instituții de guvern sau de stat, ca să le spui așa. Asigurarea auto Asigurarea auto. Păi da, asta mă costă 220 pe lună. 220 de dolari pe lună, canadien, da. dar sunt acoperit și în caz de lovesc eu mașina și intru într-un gard, mi-o repară ei. Am înțeles, un fel de full casco. Casco, da. E riscant să ai o mașină nouă și să n-ai asigurare. Corect. Gata, am ajuns din nou acasă. Vă mulțumim pentru tot. Ne vedem mâine, sperăm. Ne vedem și mai mâine. avem de făcut un parc, ca să știți. Așa că rămâneți aproape. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube dacă nu ați făcut-o. Mâine o să vedem altceva, o să vedem lucruri frumoase de această dată, nu? Da, Okay. sper că o să vă placă. E o experiență foarte plăcută într-un parc natural. Parcul este natural, dar este un parc privat, deci cineva este o doamnă, o femeie este proprietara parcului de 60 de ani. O, da, ea are 80 și este în business de la 20 de ani. Ok, mulțumim pentru Cu tot plăcere, și pa, pa. ne vedem mâine. Ciao, ciao.